Siria, unde s-a dus? Mulțumim foarte mult domnului Arafat Raed, pentru că a știut să, din punct de vedere tehnic, să demonstreze acestei țări că se poate face ceva în 22 de ani împliniți de la Revoluție. Sănătatea este a noastră, țara este a noastră, dar au vândut-o altora sub jocul mafiotic al privatizării. Uitați-vă câte instituții de stat s-au privatizat, câte locuri de stat s-au privatizat și au dat faliment și uitați-vă, lumea stă în stradă. Unde sunt uzinele? Unde sunt fabricile? Unde este agricultura? Unde este educația? Unde este sănătatea? Unde este demnitatea noastră în primul rând? Vrea să se comercializeze și sănătatea după ce s-au comercializat o grămadă de instituții care au intrat în procesul de privatizare, ceea ce nu este normal. Aceste instituții au fost responsabile și date în răspunderea statului încă de pe vremea lui Ceaușescu. După vremea lui Ceaușescu, câte puțin, totul a intrat în masa de privatizare, distrugând țara. Ce folos că s-a privatizat această țară? Urmează să ne comercializeze și pe noi, să ne eticheteze pe noi și atunci când nu mai putem să mai strigăm, exact ca în vremea Auschwitzului, urmează să ne ducă la camera de gazare. Deja Auschwitzul modern, democratic există. Există foame, există sărăcie, există neposibilitatea de a merge la medic datorită faptului că medicii au plecat în afară, datorită faptului că n-au fost ascultați la toate mitingurile de protest aduse în fața guvernului. De aceea trebuie schimbat nu sănătatea și Partidul Democrat Liberal, Uniunea Democrată Maghiară Română să plece în țara lor, iar în țara noastră să rămână ca etnici, iar noi să iubim. Nu are nimeni nimic cu ei. Lăsați alți oameni la putere care sunt capabili să facă ceva acestei țări, dar nu prin procesul de privatizare, dragi români. De aceea, Jos Băsescu! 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 Aplauze pentru Arafat! Români, trebuie să ieșim în stradă pentru că altfel copiii noștri vor muri de foame. Pentru că acest guvern mafiot s-a vândut Fondului Monetar Internațional și și-a umplut conturile cu bani, iar noi murim de foame. Copiii noștri nu mai au ce să mănânce în casă. Bătrânii noștri nu mai au bani pentru medicamente, iar în momentul de față sănătatea este pe punctul de a fi vândută firmelor de la Fondul Monetar Internațional și mai mult decât atât, chiar justiția română este pe punctul de a fi călcată în picioare, motiv pentru care cerem populației, cerem poporului român să ni se alăture pentru a da o lovitură de forță acestui guvern mafiot, acestui guvern de îmbuibați. Ei țipă, se uită la noi de sus, iar noi murim de foame. Va trebui, frați români, pentru a scoate populația în stradă, pentru că ne e frică, iar nouă, dacă nu ne este frică, să facem un tur prin Constanța, să vedeți câți se vor întoarce alături de noi. Deci ați venit astăzi aici am venit pentru că în momentul de față acest guvern mafiot ne-a călcat în picioare pe toți și ultima picătură care a umplut paharul a fost încercarea de distrugere a sistemului de sănătate din România. Au fost foarte multe